Bună ziua! Astăzi pregătim găluște umplute cu nucă. Găluște de aur, așa se numește rețeta. Este o rețetă veche și foarte bună din zona Ardealului. Avem nevoie de 500 de grame de făină cernută, 20 de grame de drojdie proaspătă sau 7 grame de drojdie uscată, 100 de ml de lapte călduț, 100 de ml de ulei, 2 linguri de smântână, 2 linguri de zahăr, 2 gălbenușuri cu o linguriță rasă cu sare. Punem drojdia, puțin zahăr și laptele. Lăsăm să dospească puțin maiaua. Amestecăm gălbenușurile cu sarea. Punem și puțină vanilie, o linguriță de pastă sau 2 plicuri de zahăr vanilat. Punem și restul de zahăr. Și smântâna, 2 linguri de smântână. Uleiul păstrăm, îl punem la urmă de tot, la frământat. Când drojdia a dospit puțin, se vede așa cum s-a crăpat puțin făina pe care am pus-o deasupra. Amestecăm. Formăm un aluat. Putem frământa cu mâna sau cu mixerul, cu aceste cârlige pentru frământat, ca să fie mai ușor. Și punem și uleiul puțin câte puțin. Frământăm cu mâna să vedem cam cât mai cere aluatul, cam cum se prezintă. Deja nu se mai lipește de mână în acest stadiu. Pare că ar mai trebui puțină apă sau lapte. Eu pun puțină apă, puțin câte puțin. Depinde mult de făină. Cam o lingură de apă mai pus eu și frământăm. Ca la orice aluat cu drojdie, trebuie frământat 10 minute, cel puțin. Frământăm, trântim, întindem. După ce îl trântim, aluatul devine elastic și schimbă complet structura. Acum îl lăsăm dospit. O oră jumate, 2, în funcție de cum dospește, de cât de ușor dospește. Aluatul a dospit, acum pregătim și umplutura. Avem nevoie de 200 de grame de nucă măcinată, peste care punem 2 picuri cu zahăr vanilat și 5 linguri cu zahăr pudră. Amestecăm puțin. Lucrăm cu foarte puțină făină. Răsturnăm aluatul. Întindem o foaie. Cam așa de groasă și o tăiem pătrate. Și apoi întindem puțin cu mâinile și punem o lingură de nucă și închidem. Formăm așa o gălușcă. Am tapetat și o tavă de 20 pe 30 cu hârtie de copt și cu unt. Acum muiem puțin gălușca în unt și apoi în nucă.
nucă cu zahăr și o punem în tavă. Adunăm, strângem și sigilăm. Așa. Le așezăm. Așa le facem pe toate. Am ajuns la ultimele. Chiar se fac foarte ușor aceste găluște. În general, bunicile noastre aveau metode foarte ușoare de a face prăjituri și gustoase și ușor de făcut. Putem să mai lăsăm puțin loc între ele, că vor crește. Acum le acoperim cu o folie și cu un prosop și le lăsăm din nou la dospit. 40 de minute, 50 de minute, să-și dubleze iarăși volumul. Chiar o oră, contează cât este de cald în cameră, de fapt, cu dospitul. Așa arată găluștele după ce au dospit și la tavă. Acum le băgăm la cuptor la 180 de grade, cam 45 de minute, 50. Când sunt rumene, sunt gata. Găluștele aurii sunt gata. Am făcut proba cu scobitoarea, să fie curată. Le lăsăm să se răcească. Să rupem, să vedem cum arată. Sunt moi, au crescut foarte bine. O rețetă super, super bună și foarte ușor de făcut. Încercați și dumneavoastră și sigur o să vă placă. Rețeta este excelentă. Poftă bună!